Salutare tuturor! Astăzi o să ne jucăm pe Brookhaven de la sărac la bogat. Da, și treaba stă în felul următor. Noi să fim săraci și pe parcurs o să devenim bogați. Da. Noi o să începem de la săraci și o să lucrăm, o să vedem noi cum o să devenim bogați. Până devenim bogați. Lucrăm tot. Trebuie să ne luăm mâncare. Da. Apăsați pe like și un subscribe. Și haideți să începem. Deci, pentru prima dată o să căutăm ceva de lucru. Da. Pe aici unde să lucrăm. De exemplu, să fim polițiști, pompieri, ceva, vânzător la magazin. Deocamdată o să fim pompieri. Da? O să fim pompieri. Ne luăm frumos că suntem angajați și ne luăm costumul. Punem așa frumos ceva. Ce să punem? Punem asta. Da. Și ne luăm mașina de pompieri. Ăsta e de la firmă de aici. După să vii. La de fiecare dată când ajutăm oamenii, o să primim un sac de bani din ăsta. Geantă de bani. Și o să luăm case, mașini, până ajungem bogat. Și să ne ducem să vedem orașul. Deci, trebuie să ne luăm și un telefon. Dacă avem nevoie de ajutor, să sunăm la poliție, de exemplu. Da? Să vedem. Să nu ia foc nimic. Acolo este un restaurant. Să mărim puțin viteza. La aeroport să vedem. Un avion. Totul safe pe aici. Avionul încă n-a plecat, deci nu cred că e ceva în avion. Aici ce-i? Așa, să trecem la următoarea chestie, unde să ne ducem să verificăm. Este magazinul. Și după banca. Și la fiecare dimineață o să primim bani. Da.
Imediat primim. La magazin am zis că ne ducem. Prima dată. Adică a doua oară. Prima dată am fost la aeroport. Totul e safe aici. Nici nu pare să fie nimic. Plecăm. După am zis că plecăm la bancă. Că acolo sunt jefurile toate. Aici să vedem dacă nu arde ceva. Ok. Ce tablou e ăsta? Nu știu. Nu-mi dau pe mine. Mie altceva. Să ne ducem la bancă. Opa, acolo văd un pat. Totul se. Aici totul e bine. Deci nu pare să fie nimic suspect. Plecăm. Așa. Trebuie să ne ducem să ne luăm banii. Nu, ai luat foc casa, cuiva. Casa a luat foc. Și trebuie să ne ducem. Unde pe aici? Vin. Pe acolo. Mergem. Repede. Trebuie sirenele. Aici. Sunt aici. Unde ajunge? Dați-mi voi în casă. Așa. Așa, am scris tot. Să se pune. Enfim. Și să găsim mașina de pompier. Trebuie să ne luăm dublul. Că am ajutat oamenii și deja e dimineață. Stai că închei. Acolo am trecut. Nu trebuia să vin aici, ci trebuia să mă duc așa. Că aici e stația. Apoi parcăm noi aici. Adică nu, că înăuntru trebuie respectăm tot ce mi s-a zis. Respectăm, ne luăm banii
Și aici ați două. Și până la urmă ne ducem și noi să ne luăm ceva acasă. Aici luăm casa. Ce casă să luăm? În casa asta. Sau? Nu, în casă. Închidem. Că... Hai să ne ducem. Deci, unul... Mai avem... Cât a costat să ai? Că mă uit pe telefon. Asta. Să mă uit. A costat pe jumătate din sac. Deci mai avem unul jumătate. Să plecăm, să mai verificăm ceva. La hotel. Să vedem. Și totul e în regulă, deci putem să plecăm. Mi s-a terminat ziua de lucru, deci putem pleca acasă, acolo mai facem nu știu ce. Așa. Așa, bă. Ne ducem prima oară și ceva haine ne luăm. Și după o mașină cu care să vin la lucru mine și după ceva de la grocery. Deci dacă ne ducem să luăm haine și după și la grocery și după mașină, la în total jumătate din sac. Deci ne mai rămâne un sac întreg cu bani. Deci prima oară unde acolo e la Rockstar. Dar prima dată ne ducem aici să cumpărăm mașina, că mă scoatem asta de pompier, că deci nu mai suntem în lucru, deci cealaltă zi să fie. Unde e ăla de aici? Așa, deci vedem ce mașină cumpărăm. Pe acolo să intră. Îmi iau mașina asta, că pare mai bună. Așa, îmi iau mașina aia, da. Aici o plătim. Așa. Și am luat mașina aici, ar trebui să fie. Acolo. Și ne ducem să luăm ceva haine.
Cam acum. Nu, am intrat la Starbucks, nu e acolo. Să vedem. Ia aici ceva. Să mai vedem ceva ce nu mai sunt aici. Căutăm ceva, nu știu. Boy. Căutăm. Așa, bune. Oh, ce fain e. Rămâne asta și încă de aici, cred. Stai că am scris greșit. Așa și de aici. Și aici. Așa. Deocamdată e bine. Și aici stai la păr. Stai. Așa. Părul ăsta. Așa, putem pleca, plătim. Se plătește. Aici. Plătiți. Și am dus. Acum ne mai rămâne să ne ducem la supermarket. Ce să cumpărăm? O pizza, o felie de pizza. Ce să mai luăm? Mere, banane, apă mai degrabă. Așa. Și cam atât. Mai luăm de aici și gata. Plătim. Așa, deci mai avem doar un sac. Da, să punem asta. Așa, putem pleca. Punem pe bagaj. Așa și gata. Putem să ne ducem spre casă, că deja este seară. Ne ducem spre casă. Aici. Așa. Ce să facem? Punem... am uitat să iau sacoșa. Pe bagaj. Așa. Luat. Îi ducem spre frigider și... punem. Asta, da... Așa. Trebuie să mâncăm ceva asta. Scot o felie de pizza. Și îl bag la cuptorul cu microunde. Așa. Cum se întâmplă? Așa. Am închis. Punem la încălzit.
Cam pizza nu pot. Așa. Și acum ne ducem și ne uităm la serialul nostru preferat. Și mâncăm. Ce a fost asta? Ce se aude? Nu știu. Straniu. Am primit un mesaj că trebuie să mă duc la lucru. Haide să ne ducem. Așa. Opa. Am primit un mesaj. Scris că am lăsat banii sub masă, că a venit băiatul acela la care a stins focul și l-a plătit. Plătit 2 saci. Apoi nu mă mir că a plătit 2 saci. Așa, scoatem. Așa. Nu mă mir că era destul de bucat. Stai, încă unul am primit. Stați. Și duce și inspectează zona. Așa. Bine. Iau hainele de lucru. Mi-am salvat acolo hainele. Și spawnăm aici mașina noastră de lucru. Unde era? Aici. Nu, ăsta e deja ăsta. Mi-a scris încă ceva. Și când ajung o să-ți mai las încă un sac de bani că ai inspectat orașul și mi-ai ținut locul. Așa. Și de treabă. Deci unde să inspectăm prima oară? O să inspectăm la bancă. Să vedem. Trebuie cardul. Oi bine. Deci tot e în regulă încă aici. Aici. Deci în momentan cred că totul e bine. Am văzut că e bine acolo. Și aici? Nu e bine. Deci ne ducem încă o dată. E greu. Nu reușesc. Nici cum. Trebuie altcumva, nu știu. Mi-a scris șeful, S-a lăsat un sac, adică un sac sub masă. Iar eu am plecat la club.
De aceea ți-am lăsat un sac pentru că mi-ai ținut locul. Mulțumesc. Așa. I-am ținut. Și o să am în total 4 saci. La hotel, totul e în regulă. Trebuie să bag ăsta de Firehouse, că să mă sune cineva dacă e ceva problemă. Am inspectat tot orașul. Cum a... Nu știu. Că acolo... Nu, hai să ne ducem și după luăm și bani. Și pe aici. Așa, totul e bine, nu pare să fie nimic. Deci, ne ducem să luăm banii și m-am gândit să ne facem primari. O să facem un calcul să vedem dacă totul e în regulă și să vedem dacă suntem bogați. Ia uite la aici. Așa. Deci, ne ducem acolo. Adică putem număra și aici. Astăzi e ziua de gurgui. Deci, 1, 2, 3 milioane, 4 milioane, 5 milioane, 6 milioane, 5 milioane, 8 milioane. Deci în fiecare sac din ăsta 1, 2, 3, 4 milioane. Deci și am 4 saci. 4 e 16. Deci 16 milioane am. Deja suntem bogați. Da. Deci am ajuns să fim bogați. Da. Sper că v-a plăcut videoul acesta, care e la sărac am ajuns bogat. Și dacă mai vreți episoade cu simulatoare din acestea, vă rog să dați un subscribe și să scrieți în comentariu dacă mai vreți și like la acest videoclip. Pa, pa!